ca scop de bază să creăm locuri de muncă și de a crea un brand și un produs autohton pentru a nu mai importa mărfuri, dar le-a crea aici la noi acasă. Mulțumim și organizațiilor care ne susțin financiar, care ne susțin în consultanță, și eu îndemn toți tinerii care vor să îmbunătățească starea materială și spirituală a țării noastre și a raionului, să creeze ceva și să nu-i fie frică de a investi într-o afacere. Eu vă mulțumesc mult și baftă tuturor care vor să inițieze o afacere.